Copilul meu iubit, ce-n taină, mă chem și plângi înfrigurat. Eu sunt cu tine, călăuză. Nu mă ascund, nu te-am uitat. Când nu-ți răspund și stau deoparte, să nu crezi că am uitat de tine. De nu lucrez cum tu ai vrea, copilul meu iubit. Îți fac doar bine. De-ai ști ce rău ți-ar fi făcut plinirea multor rugi a tale, de ți-aș fi dat tot ce ai cerut. Cum ai fi plâns cu înfrigurare? De-ai ști tu câte dintre cereri nu ți-ar fi fost decât povară. Ai fi știut de ce răspunsuri mereu întârzie să apară. Căci un răspuns la rugăciune ai primit mereu și tu. Tot în dragoste lucrat am, chiar și când am spus doar nu. Căci multe sunt îngăduite, dar nu sunt toate de folos. Am vrut să crești în cunoștință, să fii mai sfânt, mai credincios. Am așteptat ca în orice lucru să te încrezi numai în mine, știind că orice împrejurare lucrează în bine pentru tine. Nu dispera când nori pe ceruri se strâng acoperind lumina, căci la porunca mea se adună, trăgând peste pământ cortina. Căci cuptorul aprins și focul lămuresc ce e în tine. Dacă ai ști totul dinainte, nu te mai încrede în mine. Nu stă măhnit în duh, când iată, răspunsul întârzie să vină, căci chiar prin noapte de vei trece, cuvântul meu îți e lumină. Privește astăzi înspre ceruri, ferestre vii îți stau deschise, nu privi doar la zăvoare și la ușile închise. Iată, eu sunt cu tine, Dumnezeu și apărător, iar în crâncena încercare brațul meu îți e ajutor. Rabdă astăzi încercarea, cât puțin mai ai de dus. Înflăcărează ta lumină ca să ajungi la mine sus, căci cu mine împreună vei trece peste văi și ape. Și chiar de nu mă simți într-una, copilul meu, eu sunt aproape.
te simți prea istovit și însingurat, iar sufletul îți plânge întristat. Ochii tăi, Domnul, să-ți deschidă, să-i vezi puterea nemărginită, iar sufletul tău să-ți umple cu pacea sa. Asta mă rog acum, așa mă rog. Ți-e sufletul amar și ostenit, dar crede că El nu te-a părăsit. A sa putere e de nesfârșit. Ochii tăi, Domnul, să-ți deschidă, să-i vezi puterea nemărginită, iar sufletul tău să-ți umple cu pacea sa. Asta mă rog acum, așa mă rog. Ochii tăi să fie ațintiți spre Domnul, tu-ți vei găsi în El scut și refugiu. El să-ți fie întotdeauna aproape, orice zi, în orice zi. Iar ochii tăi, Domnul, să-ți deschidă, să-i vezi puterea nemărginită, iar sufletul tău să-ți umple cu pacea sa. Asta e ruga mea, e rugăciunea mea. Când inima e cer senin și zbor și pacea te cuprinde ca o mare, vezi orizontul tresărind ușor, apoi un nor venind și încă un nor, încep să picure îngrijorare. N-a mai rămas nici urmă de senin, iar cerul inimii e ca de smoală și plouă neîncetat, plouă hain în sufletul de amărăciune plin, cuprins de o umezeală ca de o boală. S-a tulburat și pacea care a fost și fulgeră cu semne de întrebare. Ce o să îmbrac? Cum să-mi găsesc un rost? Ce o să mănânc? De unde adăpost? Și tună lung cu un ecou ce doare. Dar soarele din nou va străluci peste pământ, înveselind pământul. Așa a fost mereu și așa va fi, deci și tu poți furtuna birui. Dacă privești încrezător cuvântul, să nu vă îngrijorați, așa e scris, că cel ce păsărilor dă mâncare și îmbracă florile în strai de vis este cu noi, așa cum ne-a promis, și știe ce dorim și ce ne doare. Să căutăm împărăția sa și să tânjim după neprihănire, iar ce vom îmbrăca sau ce vom mânca, nu noi, ci Domnul le va rezolva prin binecuvântata Lui voire. Crezând așa, noi curcubeie cresc în inimi cu invazia luminii, din care mulțumiri se împletesc că înaintea Tatălui Ceresc suntem mai prețioși decât toți crinii.
Hristos a înviat și multă pace tuturor. Aș vrea în această duminică să am un gând de încurajare pentru noi toți și aș vrea să deschidem în Evanghelia după Matei, capitolul 6, și voi da citire a primelor 6 versete din acest capitol. Sunt cuvintele Domnului Iisus pe care le-a adresat ucenicilor și le-a adresat și nouă deopotrivă. Luați seama să nu vă îndepliniți neprihănirea voastră înaintea oamenilor, ca să fiți văzuți de ei. Altminteri nu veți avea răsplată de la Tatăl vostru, care este în cer. Tu, dar, când faci milostenie, nu suna cu trâmbița înaintea ta, cum fac fățarnicii în sinagogi și în ulițe, pentru ca să fie slăviți de oameni. Adevărat vă spun că și-au luat răsplată. Și tu, când faci milostenie, să nu știe stânga ta ce face dreapta. Pentru ca milostenia ta să fie făcută în ascuns și Tatăl tău, care vede în ascuns, îți va răsplăti. Când vă rugați, să nu fiți ca fățarnicii, cărora le place să se roage stând în picioare sinagogi și la colțurile ulițelor, pentru ca să fie văzuți de oameni. Adevărat vă spun că și-au luat răsplata. Și tu, când te rogi, intră în odăița ta, încuieți ușa și roagă-te Tatălui tău, care este în ascuns, și Tatăl tău, care vede în ascuns, îți va răsplăti. Amin. Aș vrea să mă folosesc de aceste două discipline spirituale, și anume de milostenie și rugăciunea, pe care să le practicăm în această perioadă de izolare, de distanțare, de separare. Și vreau să ne gândim la aceste două lucruri, cum le practicăm și dacă modul în care le practicăm noi este unul corect și unul scriptural. Așa cum ne zice cuvântul, este vorba de niște oameni care doresc să-și îndeplinească neprihănirea. Oameni interesați de neprihănire. Pentru că așa spune cuvântul, luați seama să nu vă îndepliniți neprihănirea voastră într-un alt mod decât așteaptă Dumnezeu. Este foarte important ca atunci când dorești să fii un om neprihănit, și așa cum spune Amos în capitolul 4, versetul 12, pregătește-te să te întâlnești cu Dumnezeul tău. De fapt, dorința de neprihănire este dorința de a te pregăti pentru întâlnire cu Dumnezeu. De aceea, atunci când te pregătești pentru momentul acela al întâlnirii, trebuie să fii atent la toate detaliile vieții. Și unul din aspecte este chiar această milostenie pe care Domnul Iisus o aduce în discuție. Nu doar milostenia sau rugăciunea sunt lucruri la care trebuie să fim atenți atunci când le practicăm, ci la orice lucru pe care îl facem, trebuie să fim atenți să vedem de ce îl facem. Cine am vrea să aprecieze lucrul pe care tocmai vrem să-l facem? Cine am vrea să ne califice ca oameni neprihăniți? Este vorba despre o grupare pe care Domnul Iisus o numește înaintea oamenilor și este vorba de cea de-a doua grupare care apreciază sau califică ceea ce vrem noi să facem, și anume lumea spirituală. Este foarte importantă atitudinea cu care facem un lucru sau altul. O facem din dorința de a fi apreciați de oameni și de a fi văzuți bine de ei și apreciați de ei și să căpătăm trecere înaintea lor, sau urmărim ca ceea ce facem să placă lui Dumnezeu și Dumnezeu să-și găsească plăcerea. De cele mai multe ori încercăm să facem lucrurile din perspectiva percepției celorlalți. Oamenii ne percep în anume mod și încercăm să facem lucrurile încât ei să ne perceapă așa cum ne-am dorit. Astfel facem multe lucruri inutile. Și cele care ar trebui făcute rămân nefăcute. Căutăm ocazii să facem de cunoscut un lucru pe care tocmai l-am făcut bun. Parcă nu avem liniște dacă nu știu mai mulți de ceea ce am făcut noi bun. De gestul pe care l-am făcut, de fapta pe care am făcut-o, de sfatul pe care l-am dat. E venit de la noi. Ceea ce s-a întâmplat este datorită nouă și parcă ne-am dorit să afle mai mulți despre implicarea noastră. Când căutăm astfel de ocazii, nu facem altceva decât să căutăm să fim răsplătiți. De cine? De oameni sau de Dumnezeu? Luați seama.
ne spune cuvântul, luați seama, fiți atenți, umblați cu băgare de seamă, luați seama la opinia lui Dumnezeu, a Tatălui care este în cer, pentru lucrurile pe care vreți să le faceți. Haideți să vedem milostenia și apoi rugăciunea în câteva cuvinte. Ce e milostenia, de fapt? Nu este tot una cu dărnicia. E adevărat, este o altă fațetă a implicării. Milostenia în sine nu este altceva decât o atitudine de compasiune față de cineva care este într-o anumită nevoie. Aceasta este milostenia. Vezi pe cineva care are nevoie și este într-o anumită nevoie, iar tu ai resursele și capacitatea de a soluționa acea nevoie. Asta înseamnă milostenia, să te apleci în dreptul lui, să fii dispus să îi vii în ajutor și să fii dispus să te dărui pentru a-i soluționa acea nevoie. De cele mai multe ori credem că milostenia se rezumă la a dărui bani sau a dărui bunuri materiale. Nu doar la aceste lucruri se referă milostenia. Nu întotdeauna omul are nevoie de lucruri materiale sau are nevoie de bani sau de astfel de ajutoare. Ci oamenii de multe ori au nevoie de timpul tău. Au nevoie, mulți dintre ei, să fie ascultați. Au nevoie, mulți dintre ei, să fie cineva care să le asculte frământările, apăsările, poverile. Astfel de oameni sunt foarte puțini. Toți am vrea să spunem altora, dar prea puțini dintre noi am fi dispuși să ascultăm pe alții. De aceea, și aceasta este o milostenie când oferi din timpul tău, fie pentru a consilia pe cineva, a da cuiva anumite sfaturi bune, fie doar a asculta și a-ți petrece timp ascultându-l. Cu alte cuvinte, milostenia este acea atitudine prin care dăruiești din viața ta altcuiva, aducând astfel un plus vieții acelei persoane. Fie material, fie din timpul tău, fie sub o altă formă, te oprești în dreptul lui, vezi că are nevoie de ajutor din partea cuiva și tu ești dispus să-i oferi ajutorul. Aceasta este milostenia. Se pare că milostenia nu este opțională. Luați seama când vă îndepliniți neprihănirea. Și în neprihănire și în a deveni niște oameni neprihăniți este cuprinsă și această practică a milosteniei. Este o îndatorire, este o cerință, este o așteptare a lui Dumnezeu, această milostivire față de cei din jurul nostru. Ea poate fi făcută, așa cum ne spune cuvântul, în uliță, pe stradă, sau poate fi făcută în ascuns. Ce înseamnă a fi făcută în uliță? Adică a o face în locuri publice, în locuri în care ești convins că milostenia, implicarea ta va fi auzită, văzută, percepută de cât mai mulți oameni. Când urmărești un astfel de moment ca să să te implici în viața cuiva, să te milostivești față de cineva, nu faci altceva decât să-ți primești răsplată. Așa cum zice cuvântul, slava oamenilor. Cuvântul spune, atunci când faci milostenie, să nu știe stânga ta ce face dreapta. Mulți frații am auzit interpretând acest pasaj ca și cum stânga e soția și dreapta e soțul. Și când spune să nu știe soția de ce face soțul și să nu știe soțul de ce face soția atunci când dă milostenie. Este un lucru greșit. Și nu este scriptural, pentru că nu la acest lucru se referă să nu știe stânga de ce face dreapta atunci când faci milostenie, ci să o faci în ascuns, în taină. Să nu cauți să promovezi ceea ce ai făcut, ci să o faci cu gândul că Dumnezeu vede și răsplătește.
nespunând soției, nespunând soțului, dorința de a te implica în viața cuiva din vari motive. Poate vei zice, trebuie să o conving, să-l conving, să-i spun că, uite, mi-aș implica, aș dărui, dar până îl conving, până îi spun, parcă ți-e mai ușor să faci de unul singur, să nu știe nimeni. Nu-i corect. Trebuie să-l implici pe partenerul tău, să îi explici lucrurile acestea, pentru că atunci răsplătirea va fi în dreptul amândurora. Și aceasta înseamnă a o face în ascuns, nu pe ascuns. Este diferență între aceste două expresii. Nu a o face pe ascuns, să nu știe nimeni, ci în ascuns, în taină, înaintea lui Dumnezeu, de dragul lui Dumnezeu. Nu motivat că vor ști anumiți frați sau anumiți oameni de ceea ce tu îi face, ci motivat de faptul că Dumnezeu așteaptă să te milostivești față de cei din preajma ta, din jurul tău, și este o datorie pe care trebuie să o faci și nu cauți să fii apreciat de oameni, ci vrei să placi lui Dumnezeu în tot ceea ce faci. Așadar, milostenia este una din disciplinele spirituale pe care am putea o practica în aceste vremuri. Sunt atâția oameni care ar avea nevoie de prezența noastră, de ajutorul nostru, într-un mod sau altul. Fiecare dintre noi știm în ce fel ne-am putea implica și în dreptul cui am putea să facem aceste lucruri. O facem sau nu o facem, este alegerea noastră. Ceea ce însă așteaptă Dumnezeu de la noi este să ne exercităm această abilitate de a ne vărsa mila și compasiunea, pentru ca atunci când vom cere milă și compasiune din partea Lui, să o primim și noi. Cea de-a doua disciplină spirituală cuprinsă în text aici, pe care Hristos însuși, Domnul nostru, o leagă la oaltă cu milostenia, este rugăciunea. Este cea pe care o putem practica oriunde. Nu avem nevoie de logistică, nu avem nevoie de absolut nimic. Pentru milostenie mai ai nevoie să te implici cu anumite bunuri, să faci anumite lucruri, dar când este vorba de rugăciune, nu ai nevoie de absolut nimic, decât de disponibilitatea și dorința de a sta de vorbă cu Dumnezeu. Este acea conversație zilnică pe care ar trebui să o avem cu Dumnezeu. Domnul Iisus Hristos compară lucrurile pentru că le avea la îndemână și milostenia spune să nu faceți ca fățarnicii care fac să fie văzut, și la rugăciune se referă tot așa. Când vă rugați să nu faceți cum fac ei, adică se duc în sinagogi, se duc în locuri publice și acolo încep și se deșartă și spun rugăciuni frumoase și trec în rugăciunea lor de la Geneza la Apocalipsa și trec toată spița de neam. Poate și noi câteodată o facem în locurile publice și facem lucrurile acestea, dar cred că nu aceasta este așteptarea pe care o are Dumnezeu din partea noastră atunci când ne rugăm în public. Și atunci când ne rugăm în public, ar trebui probabil să rezumăm rugăciunile pe care le-am înălțat timp de o săptămână. Când ne rugăm în public, să spunem, nu se luăm pe fiecare la rând, să spunem, Doamne, asculte rugăciunea pe care am înălțat o săptămână aceasta pentru bolnavi, pentru rudenile mele, pentru cei dragi, pentru vecinii mei, pentru colegii mei, pentru mântuirea lor. Sunt atâtea lucruri prin care am putea rezuma, să spunem, Doamne, ia aminte la rugăciunile pe care le-am înălțat azi dimineață sau în cursul săptămânii, sau lucrurile acestea ar rezuma, ar comprima timpul rugăciunii publice. Când vă rugați, să nu fiți ca fățarnicii, cărora le place să se roage stând în picioare, în sinagogi, la colțurile uliților, pentru a fi văzuți de oameni, apreciați de oameni. Adevărat, vă spun că și-au luat răsplată. Ci tu, când te rogi, intră în odăița ta. Unii se gândesc că doar acele rugăciuni sunt ascultate, care le faci în taină, intri în camera ta sau în biroul tău, te încui și te rogi. Cuvântul Dumnezeu nu se referă la această neapărat într-un loc izolat în care să te rogi, ci să fie acel loc retras în care tu să petreci împreună cu Dumnezeu. Doar tu cu El. Acea odăiță.
ca și cum încui tot. Dai la o parte orice ți-ar putea distrage atenția. Atunci când încui, înseamnă că nu vrei să fii deranjat de absolut nimeni. Lucrul acesta poți să-l faci pe stradă, poți să-l faci în mașină, poți să-l faci oriunde te afli, te oprești înainte de Dumnezeu și stai de vorbă cu Dumnezeu. Acel loc al intimității lăuntrice, pe care să nu mai poată tulbura nimeni și nimic. Închide-te, încuie-te pe din lăuntru și rămâi doar tu cu Dumnezeu. Rugăciunea este interesantă aici, cum Domnul Iisus spune așa. Ci tu când te rogi, intră în odăița ta, încuie-ți ușa, sunt câteva principii pe care să le faci. Roagă-te Tatălui tău care este în ascuns. Și Tatăl tău care vede în ascuns îți va răsplăti. Interesant că nu zice Tatăl tău care aude în ascuns. Milostenia trebuie văzută. Dar rugăciunea, ce să vezi la rugăciune? Rugăciunea te aștept să fie ascultată. Însă Domnul Iisus Hristos ne spune că rugăciunea este văzută. Până la urmă este văzută atitudinea cu care te rogi. Înainte ca Dumnezeu să-ți asculte rugăciunea, se uită și privește la atitudinea pe care o ai. Îți va onora cererea, îți va asculta rugăciunea, dacă atitudinea cu care te rogi este după placul lui Dumnezeu. Tatăl tău care vede în ascuns, spune, nu-ți va răspunde, ci Tatăl tău care vede în ascuns îți va răsplăti. Este vorba și de milostenie, este vorba și de rugăciune. Ce să mă răsplătească Dumnezeu pentru rugăciune? Cu alte cuvinte, Dumnezeu te recompensează, te remunerează. Adică tu aduci cauza cuiva în rugăciune. Și o faci în taină, o faci de dragul acelei persoane, o faci de dragul Domnului și Hristos spune, Tatăl meu care este în ceruri și Tatăl vostru care este în ceruri va vedea lucrul acesta și îți va răsplăti. Te recompensează, îți plătește, îți oferă, te remunerează pentru acest efort pe care îl faci, pentru această disponibilitate de a te ruga pentru alții. De aceea este atât de important să înțelegem valoarea rugăciunii, valoarea milosteniei și implicării în viața altora. Și în aceste vremuri de izolare pe care acum le trăim, milostenie o putem exercita în vari feluri și în diferite modalități. Fiecare dintre noi avem înțelepciune din partea Domnului să ne implicăm așa cum știm, oferind cuiva din timpul nostru, din vremea noastră, înlocuindu-l în anumite activități, făcând ceea ce el nu poate să facă. Făcând toate aceste lucruri, îți arăți compasiunea. Îi mulțumești lui Dumnezeu că tu poți să faci ceea ce El nu poate și Dumnezeu îți dă harul acesta să faci. Iar rugăciunea este acea oportunitate pe care o avem fiecare dintre noi să adunăm în astfel de zile și vremuri comori. Dumnezeu să ne recompenseze și să stai pe genunchi și înaintea lui Dumnezeu și să începi să te rogi pentru toți pe care îi știi, pentru toți pentru care îi cunoști, pentru familiilor, pentru copiilor, pentru tot ceea ce se întâmplă în acest univers. Și vei vedea că Dumnezeu te va onora în ziua aceea cu o răsplată pe măsură. De dacă lucrurile acestea le faceți de dragul oamenilor, de dragul ca să fiți apreciați. Și mi s-a întâmplat să mă întâlnesc cu o persoană care aștepta, într-un fel, să fie apreciată pentru că este un om al rugăciunii. Și văzând că nu-i ofer aprecierea pe care a așteptat-o din partea mea, și-a suflecat pantalonul de la picioare și mi-a arătat bătăturile pe care le are de la rugăciune. M-am bucurat să văd lucrul acesta, dar m-am și întristat, spunându-mi în sinea mea și lua răsplată. A făcut tot ce a făcut ca să-mi arate în cele din urmă. Aș vrea să nu fim astfel de oameni, ci tot ceea ce facem, să facem în taină.
Nu să ne ascundem, nu pe ascuns, ci în ascuns. Adică conștienți că pentru rugăciunea pe care o înălțăm, Dumnezeu o vede. Milostenia pe care o facem în dreptul cuiva, Dumnezeu o vede. Și va veni ziua când le va răsplăti pe toate acestea. Și ne vom bucura pentru că nu ne-am pierdut răsplata și n-am făcut-o pe uliță, pe stradă, înaintea oamenilor, ci am făcut-o de dragul Domnului și motivați și animați de așteptarea și cerința pe care Dumnezeu are de la noi, de la fiecare. De aceea, sfatul meu este pentru noi să urmărim aceste lucruri și să luăm seama bine atunci când le facem. Cum le facem? Care este atitudinea? Și dacă vrem să avem răsplată pentru tot ceea ce facem, să o facem după așteptările Scripturii și Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, suntem conștienți că privești, te uiți la noi și ne vezi. Fiecare mișcare, fiecare gând, fiecare gest, fiecare faptă. Și ești atât de dornic să vezi că gândurile noastre, faptele noastre sunt animate, sunt motivate de tine și numai de tine. Și dacă vrem să facem un lucru bun, vrem să-l facem de dragul tău, arătându-ne dragostea față de tine, vărsând-o peste semenii noștri. Aș vrea, Doamne, să ne ajut să fim cu băgare de seamă și ori de câte ori ne aduci înainte ocazii și oportunități prin care să ne implicăm în viața fraților noștri, în viața semenilor noștri, să ne dai acea dorință de a face lucrurile și de a ne milostivi în dreptul lor. Doamne, te rugăm să ne faci oameni în rugăciune. Avem nevoie mai mult în aceste vremuri, ca oricând, de intervenția Ta și de ajutorul Tău. Ajută-ne să ne rugăm unii pentru ceilalți. Ajută-ne, Doamne, să ne rugăm pentru a reveni la acele momente de părtășie la oaltă și să asculți rugăciunile care se înalță de atâtea ori. Mă rog pentru cei care s-au decis să Te urmeze în apa botezului. Aș vrea, Doamne, să le păstrez credința și să îi păstrez pe calea Ta pentru momentul acela în care vor putea să facă acel legământ public cu Tine. Te rog, Doamne, să-i păzești. Te rog să adaugi la numărul lor. Pe noi, cei care suntem în legământ cu Tine, te rugăm să ne ajuți să-L păstrăm curat și fă-ne niște martori ai învierii. Pentru toate ceea ce ne oferi, pentru purtarea de grijă, pentru faptul că în această parte a țării ne-ai ferit și ne-ai păzit ca de atâtea ori și de atâtea calamități, ne-ai păzit și de această dată și ești lângă noi. De aceea primește recunoștința și mulțumirea noastră și fie binecuvântat numele Tău între noi și de către noi, de acum și până în toți vecii. Amin.